A încercat cineva să-i convingă pe profesor totuși să nu iasă sau credeți că... Noi discutăm cu directorii, discutăm cu profesorii și lucrul acesta nu este vorba că să-i convingem, este vorba că lucrăm și argumentăm situația care este și în buget și referitor la discuțiile asupra codului educației și în problemele anului tineretului. Sunt o abordare largă mai multor probleme care au tangență cu învățământul, cu problemele educației, cu problemele tineretului și, în opinia mea, deci avem destul înțelegere. Deși trebuie să recunosc că profesorii cu unele poziții nu sunt de acord, dar este o situație deci reală. Circulă zvonuri că profesorii ar fi chiar intimidați să nu iasă la grevă. Ați auzit de așa ceva? Nu am auzit așa ceva. Ce înseamnă să le intimidezi? Profesorul e liber ca și agronomul, ca și directorii de școli, medicul și așa mai departe. Toată lumea sau acum nu mai este întrebări la mine, este altceva. Stimați profesori, stimați directori ai Institutului de Învățământ, am aflat că astăzi aveți aici o asemenea reuniune. Am aproximat de ce și pentru ce. Cred că este vorba și despre acest cod, acest proiect de cod, dar cred că mai degrabă este vorba despre încercarea de a tempera poate în spiritele dumneavoastră în legătură cu acțiunile care sunt preconizate. Eu am primit informații de la colegi, precum că doar profesorii care nu au ore bune și-ar putea permite să meargă la grevă, ceea ce nu este corect. Deci, cei care doresc să participe, indiferent, au sau nu au ore, au dreptul să o facă, este un drept constituțional. Singurul lucru pe care îl solicit eu, în calitate de primar, este ca să rămână câteva persoane în școli și să asigure regimul de supraveghere al copiilor care se vor afla în școală fără profesori, lucru prin care am trecut și eu, mi-am foarte bine cum am făcut lecții fără profesori. Se poate întâmpla aceasta și odată și 2 și 3 ori pe an, în cazul în care este nevoie să fie realizate afirmate anumite drepturi, doar ca lucrurile să se retreacă în conformitate cu legea, fără intimidări, fără, presiuni și așa mai departe. Vă asigur că din partea administrației publice locale este toată susținerea ceea ce privește realizarea drepturilor dumneavoastră și sper ca și guvernul să acționeze în limita de ce X sau Y a participat la o manifestare sau la o acțiune, etc. etc. Cu toții dorim să avem un stat democratic și european și cred că anume aici se poate demonstra încă o dată acest lucru, dacă este da sau dacă este nu. Vă mulțumesc și vă urez succes! Stimați colegi, noi la tema grevului cu dumneavoastră nu am vorbit nimic, așa-i? Nimeni nu a abordat problema respectivă. Dacă domnul primar dorește să o vorbesc, asta e altă întrebare. Drepturile funcționale ale dumneavoastră sunt recunoscute. Totodată noi vă dorim pe dumneavoastră succes și spor la lucruri, din cazul noi de lucruri foarte mult.